Și motor. Acțiune. Ce am îmbrățișat așa, mă. Hai să te trag că mai frumos. Hai. Dă-te pe aia, că dai și cu capul de aia. Dacă te dai pe mijloc, dai capul și de prostia aia de sus. Da, mă. Ia mă chiar. Hai, că asta trebuie să filmez. Hai, ce praști ești. Iată, o trește de bine. Trește, mă. Ești? Un cap de frumos, mă crot aici. Băi, ce stil de anii 90 are. Mișto. Hai, gata.